Salutare lume și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să facem challenge nume. Adică n-am ales prenumele, eu am ales numele și dacă n-am găsit altceva cu U, am găsit doar unt, dar nu te las să fie la mijloc, da? Bun. Să-i dăm bătaie. Ok, întâi vă punem untul acesta frumușel pe pâine. Și totuși, dacă nu știați ce ingrediente sunt așa. Adică este așa. Nutella, unt, ce unghi eu acum, rahat, doar că noi de cățel, rahat de cățel aveți, și salam. Ok, mamă, deja e murdar rău. Acum punem Nutella pe pâine, să o ungem bine. Mamă, deci deja mi-e poftă, deci deja mi-este poftă de Nutella. Arată ca un căcat pe jumate. Mamă, ce poftă mi-e să gust și ce scârbă mi-e să fac. Am o presimțire bună de Nutella. Și următorul ingredient, acum mai ies două, dar ele au nevoie de salamul. Credeți-mă că nu știu ce gust o să aibă Nutella cu salam, mamă. Cine a mai gustat asta? Ok, rahatul, dar că nu-i de cățel, dar mie îmi place verde și o să-l tai și o să-l pun. Așa. Punem bucățele, știți treaba aceea. Dacă nu știi să aprinzi becul, poți să faci asta cu degetul mic. Mamă, cum arată. Mi scârbă să-l gust, dar arată bine cu Nutella. Și sandwichul nostru este gata. Îl vedeți și voi. Și voi gusta. Dar dacă voi gusta de la Nutella, bă, ce bun e! E bun salamul cu Nutella. Acum am gust de aici. Excelent! Da, n-am gustat partea cu untul și cu salamul. Delicios. Chiar dacă este un challenge, e bun. Mai iau și de la salam, că a spus că e bun. Mă șterg pe mâini. Și acum este un moment. Vom gusta de partea asta, de aici, de la salam cu rahat și cu Nutella și cu unt. Ce rău e. Foarte rău. Dar mai am pus salam și cu Nutella. Până terminăm, da? Ia să stăm la masă și să distribuiți acest video la toată lumea
și să vă abonați la canalul meu. Și dacă mai vreți challenge-uri, lăsați-mă în comentarii că o să le fac. Bine, challenge-ul ăsta l-am văzut eu pe internet și i-am spus, băi, hai să-l fac și eu. Îi dăm blonul la hartă, că e rău. Dar de fapt pentru voi, îl pun să mănânc. Mai avem puțin și o să vă întreb așa. Vreau să lăsați acum chiar în comentariu ce vă place vouă. Rahatul verdeș sau rahatul roșu? Ok. A doua întrebare. Finetii sau Nutella? A treia întrebare. Pâinea moale sau pâinea întărită? A patra întrebare. Pâine prăjită sau pâine moale? A cincea întrebare și ultima. Apa plată sau minerală? Ok. Mai am puțin și o să termin. Mai avem. Cum să spun, mă disperă Nutella, că e foarte bună. Și cui nu-i place Nutella? Yes! Și am ajuns la cea mai bună parte. Nutella și coajă. Adică Nutella și coajă de pâine, că doar nu fi coajă de nucă. Tu glumești. Expirată. Îmi place expirat. Ce bun e. Are un gust aromat. Hai să mă spăl. Și cam atât cu acest episod și vreau să vă spun că am și un ceas. Eu am fost Alex și pe data viitoare.